Bună ziua, frumoșii mei! Bine ați venit din nou! Astăzi vom vorbi despre luna nouă în Scorpion, care va avea loc pe data de 1 noiembrie. O avem aici, după colțul blocului. Acest eveniment astral este un moment special în viața fiecăruia dintre noi, un moment profund, un moment de conștientizare că trebuie să schimbăm lucruri la noi înșine. Moment de reînnoire, de epurare, de emoții, pentru că Scorpionul este un semn zodiacal de apă, energia scorpionică mă refer, da? Nu vorbim doar despre scorpioni, atenție! Fiecare dintre noi avem Scorpionul pe harta noastră natală, așadar. Moment de reînnoire, de epurare, de moarte și renaștere. Ce înseamnă reînnoire, epurare și așa mai departe? Înseamnă purificare. Purificare, limpezire. Am căutat toate sinonimele în limba română pentru că nu veneau dacă nu le căutam. Purificare, limpezire, curățare, împrospătare. Împrospătare a ce? A acelor emoții profunde, profund destructive sau profunde care ne distrug, dacă vreți, mai pe românește, chiar dacă poate nu sună corect gramatical. Acele emoții profund destructive pentru noi, care nu ne lasă să depășim o anume situație sau stare emoțională și ne împiedică să trecem la un alt nivel. Așa cum spuneam în episodul 3, da, de pe acest canal, în care vorbim despre astrologie, despre cum să ne autocunoaștem cu ajutorul astrologiei. Dacă n-ați văzut acele episoade, dragii mei, dacă sunteți într-un proces în care vreți să înțelegeți viața altfel, le găsiți pe acest canal, în secțiunea liste. Da? Așadar, cum spuneam în episodul 3, Pluto, care este guvernatorul Scorpionului, reprezintă partea noastră obscură, făcând analogia cu ce înseamnă energetic sau ce energie aduce planeta Pluto în fiecare dintre noi înșine. Analogia este cu Scorpionul, bineînțeles, pentru că este guvernatorul Scorpionului, așadar. Această Pluto reprezentând partea noastră obscură, pe care o băgăm sub preș cumva, nu vrem să o vedem. Cu această lună nouă în Scorpion avem posibilitatea să începem să ne observăm, da? Să începem procesul de transformare. Luna nouă este un moment de noi începuturi, da? Știm cu toții, dar un moment de noi începuturi, de pus semințe, cum se spune, da? Însămânțare, noi plantare de noi intenții, să zicem așa, da? Fiind în Scorpion această lună nouă, aici vorbim despre a planta intenția de a mă înfrunta față în față cu partea mea obscură, cu demonii mei interiori, cu tot ceea ce am băgat sub preș, cum am zis mai devreme, da? Cu partea mea obscură fiind, dacă sunt fricile mele, da? Mă înfrunt fricilor mele, le fac vizibile, le recunosc că există în mine. Cum am zis, avem posibilitatea să începem acest proces și avem, hai să spunem așa, dacă îmi permiteți să spun, 6 luni la dispoziție până la următoarea lună plină, care va fi pe aceeași axă, Taur, Scorpion, da? Avem posibilitatea să facem acest proces de însămânțare de intenții, să mă confrunt cu proprii demoni, ca să reușesc să fac o transformare profundă în mine și rezultatele le voi vedea în următoarele 6 luni sau le voi vedea când se va întâmpla luna plină în Taur, va fi de acea dată, da. Nu, mă scuzați, va fi luna plină în Scorpion. Soarele va fi în Taur și luna va fi în Scorpion la acel moment. Îmi cer scuze. Bun. Hai să o numim așa, capcană, dacă vreți,
între ghilimele, a ego-ului nostru, într-un fel sau altul, este a ne face să credem că noi nu avem acea parte obscură în noi, că noi nu avem frici, că suntem cei mai cei, că suntem îndreptățiți să fim o victimă, poate fi și aceasta o altă variantă, să zicem așa. Dar dacă reușim să fim umili față de noi, smeriți, da? Să lăsăm puțin capul în jos, să lăsăm puțin acel ego în care ne tot ascundem, după care ne ascundem, da? Să recunoaștem că avem o parte obscură, care nu vrem să o vedem, Domne, pentru că nu ne place, nu ne simțim comozi cu ea, da? Pentru noi ca și cum ar fi ceva tabu. Cu atât trebuie să conștientizez că voi trăi în suferință. Nu e. N-are cum să fie altfel, da? Dacă eu nu recunosc că în mine am acele părți obscure, acea parte obscură. Ce înseamnă obscur? Obsesii, ură, agresivitate, dependențe, gelozie, cruzime, răzbunare, resentimente, victimizarea este și ea o altă parte obscură, de ce nu? Frici, dominare, sunt dominantă, da, să zicem așa, controlatoare și așa mai departe. Acea agățare de trecut, mă agăț de anumite lucruri în trecutul meu și știu că mă distrug pe dinăuntru și eu tot zic că nu și nu, că eu nu am în mine așa ceva, da? Așadar, toți avem, repet, toți avem energia scorpionică pe harta noastră natală, munca, partea noastră de muncă personală cu noi înșine, în momentul de față, pentru că este un moment propice de a face acest lucru, da? Să ne vedem această parte și să lucrăm cu ea, este să vedem ce trebuie să purificăm în noi, la ce trebuie să renunțăm, ce trebuie să omorâm, moarte și transformare, Scorpionul, Pluto, da? Ce trebuie să omorâm în noi înșine, fie gânduri, comportamente destructive, obsesii, dependențe, victimizare și așa mai departe, tot ce am spus mai devreme, da? Și, bineînțeles, să începem să plantăm acele noi semințe de transformare și eliberare de tot ceea ce am nevoie să înfrunt obscur din mine și să cred că dacă fac această însămânțare, da? Acest proces, dacă îl fac, dacă îl încep acum, peste 6 luni de zile, voi vedea rezultatele acestui proces. Vreau să mai adaug doar câteva cuvinte despre energia obscură sau energia joasă, obscură, hai să o numim obscură dacă tot am vorbit despre părțile noastre obscure, a energiei scorpionice, da? Este blocajul, a rămâne blocat în trecut, din punct de vedere emoțional. Acel trecut, fie el bun sau rău, că ți s-au întâmplat lucruri bune în trecut și acum nu e ok ceva în viața ta, rămâi blocat, aoleu, nu o să mai trăiesc în viața mea momentele, nu o să mai simt momentele pe care le-am simțit în trecut, pentru că viața mea în ziua de azi e un dezastru, Domne, și fac o mare tragedie și sunt o victimă, da? Că ce bine era în trecut. O altă fațetă, dacă în trecut ți-a fost rău, da, ai avut probleme, ai avut, știu și ai trecut prin relații sau, mă rog, în relații ne simțim că murim cel mai mult, nu e așa, din punct de vedere emoțional. Dacă în trecut ai avut relații dezastruoase, ai rămas cu resentimente, toată această buclă, tot acest blocaj al trecutului, energia scorpionică ne face să rămânem captivi în acel trecut, fie el bun, fie el rău, din care
nu ne vedem capabili să ieșim, pentru că nu credem că viața mai are sens, că viața se mai poate schimba sau că ceva în viața mea se mai poate schimba. Foarte mare paradox, nu-i așa? Scorpionul reprezintă pasărea Phoenix, cea care renaște din propria cenușă, dar acolo unde l-avem pe Scorpion, pe harta noastră natală, este unde mai repede ajungem să ne autodistrugem decât să ne transformăm. Și de aia țin neapărat să fac această mică paranteză despre energia joasă a Scorpionului. Da? După cum am zis, putem să ne autodistrugem sau putem să ne răzbunăm într-un fel sau altul pe ceilalți, pe viață, pur și simplu, noi fiind, rămânând în capcana trecutului, considerându-ne victime cărora nu ar fi trebuit să li se întâmple ce li s-a întâmplat. Nu zice nimeni că nu a fost incorect, să zicem așa. Toți am trecut prin tot felul de rahaturi, ca să nu zic mai pe românește. Important este să știm să dăm drumul acelor rahaturi care ne mențin încă în această capcană a trecutului. Așadar, dragii mei, moment extraordinar de bun pentru a conștientiza ce trebuie să moară, ce trebuie să se transforme în noi înșine, ce trebuie să schimbăm la noi în următoarele 6 luni de zile. Făcând o muncă conștientă, și acceptând, Domne, că viața asta, că după moarte există și viață. Asta vreau să încerc să captați. După moarte există viață. Pentru că de multe ori când rămânem agățați în trecut, blocați, nu mai vedem viață disponibilă pentru noi și nu e tocmai așa. Da? Vă invit să faceți acest proces, fiecare dintre voi, da? Să-l facem și eu mă includ, bineînțeles. Și etalarea o vom face în felul următor. Avem 2 întrebări la care vom răspunde pentru fiecare zodie în parte. Prima întrebare este: ce e necesar să schimbi la tine în aceste 6 luni? A doua întrebare este: cum să faci acest lucru? Ce te poate ajuta să intri în acest proces de schimbare? No. Da, cam asta este ceea ce vroiam să spun. Sper să reușim cu toții să conștientizăm că avem multe rahaturi la care trebuie să renunțăm. Nu mai am altceva de zis. Începem cu berbecii mei frumoși. Să vedem, dragii mei berbeci, ce este necesar să schimbați la voi în următoarele 6 luni de zile. Rege de bâte. Energia regelui de bâte este una de putere, poate fi de îngânfare, atenție mare, poate fi egoism, poate fi superioritate, poate fi... Pentru că aici vorbim de partea noastră obscură, atenție, nu am cum să spun lucruri pozitive, vreau să rămâneți în contextul acestei etalări, da? Partea ta obscură, care trebuie să o schimbi la tine în aceste 6 luni de zile, este egoismul, este, de ce nu pe alocuri, narcisism, este acea energie invincibilă, ca și cum ție nu ți se poate întâmpla niciodată nimic, călcarea pe cadavre poate fi aici, da? Când vorbim despre egoism, narcisism și așa mai departe, pentru cei care vă regăsiți că aveți această parte obscură, da? Pentru alții dintre voi poate fi o imensă creativitate de care dispuneți, da? Sunteți hai să îl numim așa, deschizător de drumuri, sunteți un
o persoană care îi impulsionați pe ceilalți, dar e vorba de a da șuturi în fund altora într-o manieră probabil destul de ca și cum nu-ți pasă ce transmiți. Mă includ în asta, pentru că nu că nu-mi pasă ce transmit, dar eu spun lucruri foarte dureroase pe acest canal. Mă includ. Probabil că va trebui să schimb la mine această agresivitate verbală, pentru că sunt capabilă să creez în mintea mea o grămadă de lucruri și impulsul de a spune așa cum îmi iese câteodată face foarte mult rău și probabil că va trebui să fiu și eu foarte atentă la mine când spun ce spun. Un exces de creativitate, dar la care să renunți foarte repede, poate fi pentru alții dintre voi. Pentru alții dintre voi poate fi, bineînțeles, acea energie de a, nu știu, hai să o numim din floare în floare, dacă vreți, că nu știu, nu-mi iese acum un cuvânt mai elegant, să zic așa. A te înfrunta, da? A lucra cu tine, să schimbi la tine această sălbăticie care există în tine, în a fi doar un cuceritor și atât, a nu te responsabiliza de toate comportamentele tale egoiste, impulsive. Da. Deci partea obscură pentru berbeci, care trebuie să o schimbe într-un fel sau altul, este aceasta. Hai să vedem cum să faci acest lucru, ce te poate ajuta. Scoatem din acest set de cărți ca să nu bulibășim nimic aici între energii. Ce te poate ajuta să faci această schimbare? Avem două cărți care au sărit. 3 de băte și 4 de monede. Mie îmi place să spun că triul de băte ne arată faptul că trebuie să vedem întregul tablou al vieții noastre, da? Să luăm în considerare că nu suntem singuri pe această planetă. Să vedem cu adevărat, băi, ok, dacă eu sunt o persoană care partea mea obscură este impulsivitatea, superficialitatea, crudețea pe alocuri, da? Nu crudețea, cruzimea, mă scuzați, mi-a sunat urât chiar și în mintea mea. Nepăsarea într-un fel sau altul, băta, pur și simplu este acea energie, Doamne, pentru mine, pentru sufletul meu, individualismul ăsta care ne caracterizează pe noi pe berbeci, da? În momentul în care vedem tabloul întreg și vedem că, Doamne, nu suntem singuri pe planeta asta, pentru că dacă eu văd că sunt un individualist, un egoist, n-aș putea să fiu un egoist dacă aș fi singur pe planeta asta, da? Că n-ai cum să fii egoist când ești singur. Așadar, aici este vorba de ce te poate ajuta să nu mai fii un egoist și un superficial, este să vezi întregul tablou, comportamentul tău. De posesivitate, de, da, domne, eu am dreptate mereu. Aici, ce ții, la ce ții atât de strâns, da? Dă drumul acelui gând pe care l-ai că tu ai drepturi și ceilalți nu au, da? Aici e vorba de a te deschide să vezi cu adevărat, să observi cu adevărat întregul tablou al scenelor în care tu te comporți într-un mod egoist. Ai timp 6 luni de zile să te observi și să schimbi acest lucru la tine, schimbându-te, deschizându-te, mai bine zis, pentru că întrebarea a doua este cum să faci, ce te poate ajuta să faci această muncă de transformare din punct de vedere al individualității egoismului, deschizându-te, văzând că nu ești singur pe această planetă.
Mm. Cam asta simt să transmit. Da, dragii mei, avem treabă de făcut. Mă includ în această etalare, bineînțeles. Trecem la taurii noștri frumoși. Dragii mei tauri, ce este necesar să schimbați la voi în aceste 6 luni de zile? Ce este necesar să schimbe taurul în aceste 6 luni de zile? Au. Colaborare. Aici avem foarte multă colaborare. Mare atenție. Taurul este o persoană care ori colaborează, ori nu colaborează. Da? Faptul că ești o persoană prietenoasă, faptul că ești o persoană care, hai să zicem așa, vrea să aparțină unui grup, faptul că întotdeauna cauți conexiune, nu neapărat emoțională, ci, cum se zice, cauți ca totul să fie cumva așa afin, să fie afinitate, da, asta vreau să zic, să existe afinitate și la locul de muncă, vrei să fie totul într-un fel sau altul armonic, da, pentru că aici avem o certă armonie. Și în relațiile tale de prietenie, vrei să fie pe placul inimii tale persoanele, încerci să colaborezi cu tot ce este mai bun, cu tot ce ai mai bun în tine, bineînțeles, ca toate relațiile tale să meargă bine. Cam asta este ceea ce tu trebuie să schimbi, da? Atenție, pentru că noi putem să fim aici foarte binevoitori întotdeauna, da? Și să zicem, băi, vreau relații de calitate, vreau nu știu ce, dau tot cea mai bun în mine, dar aici e vorba despre o mare oglindă. Când tu vezi că încerci să cauți colaborare și nu ai din partea celorlalți, se transformă într-un fel sau altul într-o parte obscură, să o numim așa, în tine, pentru că aici tu ai nevoie să schimbi acest stil de a te împrieteni, acest stil de a te apropia, acest stil de a face tot timpul, de a căuta tot timpul o echipă, de a aparține unui grup. Tu trebuie să înveți întâi să fii bine cu tine. Nu e necesar să te fuzionezi atât de mult cu ceilalți. Pe de o parte. Pe de altă parte, pentru alții trebuie să fie exact invers. Nu căutați colaborare. Partea voastră obscură este, nu, domne, lasă-mă pe mine în plata mea, eu sunt bine așa, mai bine singur decât să mă bag în alte colaborări, că nimeni nu e sincer, că nimeni nu vrea că nimeni nu ți este un prieten bun, că nimeni nu-ți vrea binele și așa mai departe. Atenție, pentru fiecare dintre noi poate fi diferit, da? Așadar, partea ta obscură sau ceea ce tu trebuie să schimbi în aceste 6 luni de zile este această bunăvoință sau lipsa bunăvoinței. Da? Asta îmi vine să spun. Hai să vedem cum să faci acest lucru, ce te poate ajuta să schimbi această... să faci această muncă cu tine însuți. Ce te poate ajuta? Avem tot 2 cărți pentru voi. 3 de cupe, cavaler de cupe. Foarte tare pentru că e doar despre relații la voi. Deci avem 3, aici avem conexiune, avem îndrăgostiții și avem cavalerul de cupe care mereu are intenția să fie, să cucerească, să zicem așa. Ce te poate ajuta este pur și simplu să fii amabil. Tu să fii în armonie cu tine însuți în primul rând. Cine vrea să-mi fie prieten, este binevenit. Cine nu, nu. Aici este vorba despre, ok, ce simt eu în privința
Nu ce simt, cum simt. Cum simt. Ce atracție simt față de anumite grupuri de persoane. Intuiția, ce îmi zice mie intuiția? Persoanele astea pot fi bune pentru mine sau nu? Pentru că tu, dacă aici vorbim despre lipsa bunăvoinței de a forma o relație, de a forma o prietenie, nu te mai apropii de nimeni, ești așa un singuratic, aici vorbim despre intuiția ta, ce-ți zice, Domne, despre anumite persoane. Îți zice că, băi, uite că sunt persoane de treabă, distractive sau știu și eu, pur și simplu de treabă. De ce să nu mă deschid? Pentru că aici avem o deschidere sufletească. De ce să nu mă deschid către a cunoaște persoane noi în viața mea? De ce să stau să fiu un lup singuratic, de exemplu? Da. Cum să faci acest lucru? Pentru că despre asta era vorba aici. Ce trebuie să schimbi la tine și cum să faci acest lucru? În primul și în primul rând, deschizându-te către a socializa. Ai nevoie să intri în lume din nou. Ai nevoie, chiar dacă tu poate ești pe partea cealaltă, ești o persoană care dă totul, caută tot felul de conexiuni din punct de vedere emoțional cu grupuri de persoane. Când vezi că ești acest gen de persoană, cât de mult te deschizi și față de cine, pentru că tu poți fi cel mai sincer din lume când vezi că de fapt restul lumii nu sunt în afinitate cu ceea ce tu oferi, n-ai ce să mai cauți acolo. Aici este vorba de a simți, a încupe, a simți. Cu cine pot să intru în relație de prietenie sau de amiciție sau de o relație de iubire, de ce nu? În funcție de cum simt că este acea persoană. Nu mai e vorba de a fi inocent, a cădea în latura cealaltă, da? Nu pot să-mi permit să mai fiu inocent. Trebuie să-mi ascult intuiția ca să observ dacă ceea ce eu caut în relațiile mele, în echipele mele pe care vreau să le formez cu diferite persoane, este sau nu pe placul, nu pe plac, este sau nu ceea ce intuiția mea îmi zice că este? Da? Pentru că dacă nu, aici putem să vorbim despre, ok, conștientizez, mă las cumva ghidat de intuiție ca să văd dacă poate ieși sau nu ceva de acolo. Dacă nu poate, am trecut la acțiune, am plecat, nu mai stau. Da. Dar este vorba despre două extreme aici. Pentru unii dintre voi este vorba despre a fi foarte prietenoși și așa mamărăniților, cum spun eu câteodată, iar pentru alții dintre voi a fi foarte izolați și a nu vrea să mai cunoașteți pe nimeni în vecii vecilor. Și aici nu este vorba despre asta. E necesar să schimbi la tine această parte care nu te lasă, Domne, să treci la nivelul următor prin a te deschide și a-ți asculta intuiția cu adevărat, cine merită și cine nu merită să împartă cu tine acest nucleu de ce se numește o relație, fie ea de orice fel. Da. Cam asta este ceea ce simt să transmit. Interesant. Hai să vedem. Pentru gemeni. Ce este necesar să schimbe să schimbe gemenii sau geamănul la el în aceste 6 luni? Ce este necesar să schimbați voi, dragii mei gemeni, în următoarele 6 luni de zile? Ce repede a căzut, ia uite! Ce e nevoie să schimbați? Îmi vine să spun să vă schimbați dorințele, atenție mare, pentru că aici avem o persoană care probabil partea ta obscură pe care o negi este, îmi vine să zic optimismul, nu știu de ce. Ești foarte deschis la ce-o fi, nu are importanță. Din punct de vedere emoțional, în special aici, din ce vedem. Ești deschis către orice.
Dorințele tale sunt ca tu să fii satisfăcut. Este cea mai mare sau cea mai pe care o simt aici la voi, cea mai obscură energie cu care cineva nu se identifică, atenție, da? Pentru că dacă eu vreau ca mie să-mi fie bine, aici vorbim de un cert egoism într-un fel sau altul. Să fie pe placul inimii mele, aici avem o persoană cu o autostimă foarte mare sau foarte bună, da? Mie să-mi fie bine, domne, aici. Asta ne transmite din punct de vedere întunecat, dacă vreți, această energie, da? Negativ. Mie să-mi fie bine, să fie pe placul inimii mele. E nevoie să schimbi acest lucru la tine. Pentru că la început am simțit să zic dorințele tale. Toate dorințele tale trebuie satisfăcute și aici depinde care sunt acele dorințe, pot fi foarte negative, nu negative, te transformă de fapt pe tine într-o persoană care pur și simplu vrea doar satisfacții personale, nu și implicare în a-i satisface pe ceilalți într-un fel sau altul. Asta este partea obscură, da? E necesar să schimbi la tine hai să amestecăm bine și aceste de cărți, acest aspect. Cam asta este ceea ce vrea să ne spună nouă de cupe. Hai să vedem cum să faci acest lucru. Ce te poate ajuta să schimbi acest lucru la tine. Ia uite. A conștientiza. Foarte mulți dintre voi nu sunteți conștienți de partea asta obscură pe care o aveți. Dar nu doar voi, toți, fiecare dintre noi. Noi nu suntem conștienți cu adevărat că avem acele lucruri în noi înșine. Le negăm, pur și simplu zicem, nu e adevărat, domne, n-am eu așa ceva. Ce te poate ajuta? Cum să faci acest lucru este să îl faci conștient. Că ai nevoie tot timpul să-ți fie satisfăcute toate mofturile, toate cerințele emoționale și așa mai departe. În momentul în care reușim să ne observăm și să vedem, da, domne, uite, wow, aici ca și cum surpriză vine îngerul cu goarna și zice, măi, geamănule, uite ce se întâmplă cu tine. Nu e tocmai ok să ai atât de multe cerințe care vrei să-ți fie satisfăcute tot timpul, da? Și aici tu dintr-o dată te trezești. În momentul în care s-a deschis mintea și a acceptat ideea, băi, ok, da, mă, e adevărat, uite, eu așa sunt. Aici se produce o mare transformare. Da. Cam asta este ceea ce vedem. Ascultă, îmi vine să spun, ascultă ce spun ceilalți despre tine. Ascultă părerile celorlalți despre tine, pentru că probabil te vei surprinde să vezi că îți vor spune că tu ești cel care caută tot timpul să trăiască satisfăcut din punct de vedere emoțional. Nu, să-i fie satisfăcute nevoile atunci când vrea, cum vrea și așa mai departe. Întreabă-i pe ceilalți, poate te vei surprinde. Ideea e că ca să puteți să schimbați acest lucru, este nevoie să faceți conștient că într-adevăr există în voi așa ceva. Bun. Pentru raci. Ce este necesar să schimbați, dragii mei, în următoarele 6 luni de zile? Ce este necesar să schimbați în voi în următoarele 6 luni de zile? Wow, aveți 3 cărți, atenție! Cavaler de cupe, roata norocului, regi de cupe. Ce e nevoie să schimbe racul la el însuși în următoarele 6 luni de zile? Stările emoționale. Aveți stări... Sunteți guvernați de lună, e normal să fiți în stări emoționale tot timpul. Câteodată vă simțiți ca niște
cuceritori. Partea ta obscură este că ai momente în care te simți așa ca un tânăr flăcău, cum se zice, indiferent că ești bărbat sau femeie, mi-e indiferent, și ai momente în care conștientizezi că nu e ok această atitudine a ta. Aceste suișuri și coborâșuri emoționale din tine nu te duc nicăieri, nu-ți dă voie să ieși din această, este un comportament repetitiv pe care îl ai în viața ta, este partea ta obscură, este că din punct de vedere emoțional ești când căcă, când vrei aia, când vrei aia la altă, acum vreau, acum nu mai vreau, da? Așadar, intră în proces, conștientizează acest lucru la tine, pentru că te menține într-o ciclicitate care probabil nu se va termina niciodată dacă nu o conștientizezi. Da? Niciodată nu vei fi eternul nemulțumit, îmi vine să zic. Da? Interesant ce mesaje se transmit aici. Hai să vedem. Cum să faci acest lucru? Ce te poate ajuta? Hai să amestecăm bine cărțile. Cum să faci acest lucru? Ce te poate ajuta să ieși din această roată, da? Să nu mai ai aceste schimbări de ce nu? Schimbări de comportament, schimbări emoționale și așa mai departe. Ia uite. Ce te poate ajuta? Cum să faci această schimbare în tine? Mie vine să zic să faci cinste energiei racului. Racul, în astrologie, energia racului reprezintă familia. Nu familia aia care îi fac eu, stau așa și fac pe plac lui mama și lui tata, chiar dacă eu sunt măritată, însurat și așa mai departe. Nu aia, dragii mei, aia e toxică. Energia familiei, reprezentată de racul muncit sănătos, energia sănătoasă a racului, reprezintă tribul meu, cuibul meu emoțional în care eu mă simt protejat. Asta e energia sănătoasă a racului. Dacă eu trăiesc în suișuri și coborâșuri emoționale, nu o să am niciodată o familie cu adevărat. Dacă te agăți aici cumva să conștientizezi că ceea ce te poate ajuta să ieși din această roată, da? De emoții schimbătoare, pentru că avem emoții schimbătoare. Toxicitatea este în schimbare, în schimbătoare. Ce mă poate ajuta este să construiesc acel trib. Să construiesc acel trib în care să mă simt. Să simt că este refugiul meu, casa mea. Nu contează că ești sau nu căsătorit, nu despre asta vorbim. Cuibul tău poate fi casa ta în care tu singur cu tine te simți, Domne, extraordinar de bine. Când tu ți-ai construit acest trib al tău, acest loc al tău sfânt, cum ar fi sfânt, da? Familia e sfântă. Dar nu pentru a o intoxica, pentru că aici trebuie să renunț la acest du-te vino emoțional, da? Când eu îmi construiesc propria mea siguranță emoțională, eu cu mine, să fiu bine, atunci voi putea să mă atunci în mine se va transforma.
se va schimba, voi vedea că dacă fac acest proces concentrându-mă pe a construi propriul meu trib intern cu mine însuși să fiu bine, voi vedea că în următoarele 6 luni voi ieși de aici, din roata asta în care mă învârt de cine știe câți ani de zile. Da. Cam asta pot să spun, dragii mei. Încercați să vă... Mie vine să spun și să luați exemplu de la alții. Luați exemplu de la persoanele care au știut să își construiască o armonie, dar să o și păstreze în același timp. Nu știu de ce îmi vine să zic asta. Da. Hai să vedem. Mai departe, pentru lei. Ce e necesar să schimbe leii la ei înșiși în următoarele 6 luni de zile? Ce e necesar sau ce ar fi bine de fapt, ca să nu mai zicem că trebuie, dragă, să facem. Cel mai bine ar fi să facem. Ce ar fi bine să schimbe leii la ei înșiși în următoarele 6 luni de zile? Oh, la voie groasă, se lasă așteptată. Ce e necesar să schimbe leul? Asta e monede, interesant. Materialismul? Ești materialist? Ai o fixație pe dacă cineva îmi... Hai să zicem așa, dacă văd că ceilalți îmi oferă o siguranță, o stabilitate, îi accept în viața mea, dacă nu, nu poate fi pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi poate fi workoholismul, atenție, poate sunteți disperați, doar muncă, nimic altceva. Poate fi o chestie care te deconectează de la emoțional, tu ești un semn zodiacal emoțional, n-ai ce să cauți aici în material. Atenție mare, dragi lei, voi reprezentați inima. Unde sunt emoțiile aici? Nu ai. O altă parte obscură care ar putea să, sau mă rog, o altă, da, că avem mai multe energii obscure noi, nu una singură, una care înglobează foarte multe alte. Pentru alții dintre voi poate să fie de ce nu seriozitatea? Prea e în serios, domne, tot. Prea aici ai ca și cum, domne, eu sunt realist, mie nu-mi schimb, domne, părerea, pentru că eu văd ce văd, domne, n-ai cum să-mi zici tu mie că există altceva. Mare atenție, pentru că sunteți un semn fix. Când suntem fixați pe realitate, realitatea mea e asta, destinul meu e ăsta, crucea mea e asta, ce spui tu aici cu realitatea asta care tu o vezi că este a ta, nu-ți faci bine, aici e ceva pe care tu trebuie să-l schimbi la tine, da? Aici e vorba de a deveni realist într-un mod realist, îmi vine să zic, uite, nu știu de ce mi iese așa, habar n-am. Cam asta e ceea ce simt să transmit. Hai să vedem. Cum să schimbi acest lucru la tine? Ce te poate ajuta? Foarte interesant aici. Da, e complicat, când vorbim despre semne fixe, într-adevăr e complicat, da? Dar, dragii mei, când conștientizăm că avem aceste defecte într-un fel sau altul, dacă vrei, uite, s-au întors 2 cărți aici, le iau și am mai căzut încă una aici și o luăm. Fii atentă, atentă și atent, dragă Leo, pentru că aici avem energie de ce am vorbit mai devreme. Tu ești un semn solar, tu ești un semn care vibrezi în energia inimii, în iubire.
Avem regina de cupe care a vrut să iasă cu îndrăgostiții și avem împărăteasa care a sărit. Cum poți să faci ce te poate ajuta să schimbi la tine această parte obscură, dacă vrei? În primul și în primul rând, maturizarea emoțională. Eu nu pot să zic altceva. Maturizarea emoțională, puterea personală, autostima. Trebuie să aveți, dragii mei, și când vorbim despre autostimă, vorbim despre hai să spunem așa, acea conștiință către noi înșine că merităm cei mai buni pe această planetă, fără să cădem în latura egoismului. Aici nu vedem egoism, nu vedem narcisism. Dar când eu am fixismul meu, că, Doamne, asta e crucea mea, asta e realitatea mea, asta bla bla bla, ce am zis mai devreme, cum pot eu să schimb asta dacă eu nu sunt ceea ce aici afirm cu tărie că e realitatea mea, că poate sunt materialist, că poate ce am zis eu mai devreme, orcoholic, da? Când eu observ și fac conștient această energie în mine, ca să o schimb, să ies de acolo, în primul și în primul rând trebuie să fiu matur emoțional și să zic că ok, până acum m-am stat și m-am plâns sau am zis nu accept pe nimeni care să nu aibă bani, de exemplu, nu fac altceva decât să muncesc pentru că pe partea emoțională toată lumea m-a decepționat. Realitatea mea este asta și punct. Și aici regina de cupe zice, păi stai puțin, că tu ești un adult sau cine ești tu? Ești un copil mic care se plânge că viața este așa și nu face altceva cu tine. Despre asta e vorba aici. Ați recupera puterea personală. Împărăteasa este putere personală, împărăteasa este merituozitate. Eu știu cine sunt aici. Leul, când vibrează în energia pură, am mai spus asta în cursul pe care îl prezint pe acest canal despre astrologie. Leul, când vibrează în energia pură, pozitivă, este foarte conștient de cine este și știe că nu are nevoie ca nimeni să-i confirme cine este el. Da. Asta te poate ajuta să conștientizezi că în momentul în care tu ești conectat totalmente cu tine și știi că tu ești propria bogăție, în tine zace abundența, să poți să ieși din fixismul materialismului în care să zici nu mă bag eu într-o relație cu un părlit, de exemplu, pentru că sunt multe persoane care zic așa ceva, da? Nu, eu sunt abundență, nu banii mă țin într-o relație, nu banii mi-aduc o relație fericită, o conexiune emoțională stabilă cu cineva, nu. Da. Nu doar munca sau doar afacerea sau doar proiectul mă ține activ în această viață. Nu, aici ce trebuie să conștientizez că ok, îmi aduce un mare statut, de ce nu, să fiu aici bossul boșilor din punct de vedere material, dar trebuie să îmi privesc și partea emoțională. Cu ce mă umple? Cu ce mi umple sufletul de bucurie? Doar muncind în această viață și nefăcând nimic altceva, neconectându-mă când eu reprezint inima pe această planetă. Dacă sunt o persoană în care tot timpul zic că asta e crucea mea, asta e realitatea mea, fie ea bună sau rea, nu are importanță, sunt acea persoană care toată ziua mă plâng că ăsta e destinul meu, Domne. Aici vorbim despre același lucru. Vă am zis, du-te și caută să te pui pe picioare din punct de vedere emoțional. Nu există o cruce sau un destin decât acela pe care noi îl acceptăm ca fiind destin, realitate. În orice moment, realitatea noastră se poate schimba. Gândește-te ce ai face dacă dintr-o dată în viața ta dispare această realitate. Fie ea bună, rea, nu are importanță. Ce faci în momentul ăla? Ce faci?
către cine te duci, pentru că aici e vorba de a fi tu matur emoțional, de a învăța să te conectezi emoțional cu ceilalți, nu pentru a fi pus pe un piedestal sau pe un tron, ci pentru a oferi din abundența care zace în tine. Da? Semnul zodiacal al leului este persoana cea mai caldă, insist, o persoană muncită, care a muncit cu ea însăși, nu vorbim despre orice leu, care a făcut o muncă interioară, este persoana care, Doamne, aici îți dă necondiționat, pentru că el știe că lui niciodată nu-i va lipsi nimic. El este abundență, el este iubire, el este... El este, pur și simplu. Da? Așadar, ce vei face când acest destin, care tu îl numești destin, viață, realitate, se schimbă la 180 de grade? Vei ști cum să te repui pe picioare? Vei ști sau nu? Întreabă-te. Pentru că aici tu trebuie să înveți să te reconectezi cu tine, cu adevărata ta esență. Asta ne spun aceste cărți. Nu mai am altceva pentru voi. Da. Bun. Trecem la fecioarele mele frumoase. Să vedem ce e necesar să schimbe fecioarele la ei înșile. Însele, pardon. La ei însele. La ei înșiși. Da, nici nu mai știu cum se zice. Da, cred că ei înșiși, nu? Da. Mă scuzați, dragii mei. O dau mereu în bar aici cu gramatica. Hai că mai accept niște critici. Ce trebuie să schimbe fecioara la ea însăși în aceste următoare 6 luni? Ce trebuie să schimbe fecioara în aceste 6 luni? Și la voi se lasă așteptat energia. Ce trebuie să schimbe fecioara? Ok. Ia uite. Ia uite că și la voi au ieșit îndrăgostiții. Îndrăgostiții și eremitul. Da. Eremitul știm că în tarot reprezintă zodia fecioară. Eremitul știm că este un înțelept. Eremitul știm că este un fixist. Cunoaște un singur drum și doar acolo caută iluminare, doar acolo caută o soluție. Care e partea ta obscură pe care trebuie să o schimbi la tine în aceste următoare 6 luni? Mie vine să spun să înveți cu adevărat să te conectezi cu alții și să nu mai fii un singuratic. Aici avem foarte multe persoane în această zodie care sunt pusnici. Preferă să stea singuri decât să mai caute conexiuni. Ți-ai făcut o părere foarte minuțioasă, atenție, simt aici, mi se transmite cuvântul minuțios. O părere foarte minuțioasă despre ce înseamnă sau nu ce înseamnă, ci dacă mai vrei sau nu să ai relații emoționale. Contează că vorbim despre relații de prietenie, relații de iubire și așa mai departe. Aici este vorba despre alegerea ta, este partea ta obscură, este, sau pe care trebuie să o schimbi, bineînțeles, este să observi că ai ales să trăiești singur. Și aici avem această viziune de tunel pe care o are eremitul. Nu îți faci bine. Nu-ți face bine această alegere, vine să zic. Fă
Fă bine să te deschizi în a accepta că trebuie să schimbi acest aspect la tine. Hai să vedem. Ce te poate ajuta să schimbi acest aspect la tine? Cum poți să faci această schimbare? Ce te poate ajuta? Cum să faci această schimbare? Ia uite. În primul rând, în a accepta. În a accepta că aici e ca și cum preferi să stai singur, să suferi singur în casa ta, decât să recunoști că oricum nu ți-e bine. Aici e vorba despre suferință. Trebuie să vezi că, de fapt, această singurătate pe care tu ai ales-o nu ți este absolut deloc benefică. Aici văd multă, hai să o numim așa, nu știu dacă neapărat suferință. E vorba despre simt aici niște temeri pentru unii dintre voi. Dacă asta te poate ajuta, faptul că, ok, conștientizez, îmi face rău, Domne, să fiu singur, am ales să fiu singur, dar nu-mi place să fiu singur, știu, nu-mi place. Ca să-mi schimb, da, această părere sau această preferință de a fi singur, chiar dacă nu-mi place, trebuie cumva să mă înfrunt cu temerile mele de a intra din nou într-o relație. Trebuie să mă înfrunt aici, să tai această senzație de nu o să găsesc pe nimeni sau o să găsesc numai trădători sau o să găsesc numai suferință dacă intru din nou în relații. Toate aceste vorbe, pentru că spadele sunt vorbele noastre, gândurile noastre, da? Toate aceste lucruri pe care ni le spunem nouă ne țin în continuare la pământ. Și aici e vorba despre, aici avem un sfat, mare sfat, da? Cum să faci această schimbare în tine, ca să ieși de acolo, din zona asta de izolare. Ce te poate ajuta? Să recunoști că indiferent și dacă ar fi să mai suferi din nou în următoarele relații, despre asta este viața. Deci nu putem să căutăm doar așa să zicem, am suferit, mi-ajunge, eu vreau să stau singur, nu mai îmi trebuie. Nu! Știu că par o roată stricată sau o moară stricată, o moară stricată aici, pentru că la voi am tot zis în ultimile luni sau în ultimile săptămâni, în ultimile etalări, am tot spus, se accentuează de câte ori zic cuvântul fecioară, ies aceste aspecte. Eu ce pot să fac? Spuneți-mi voi. Da? Aici e vorba, Doamne, fac conștient odată pentru totdeauna că viața este și despre suferință, este și despre decepție, este și despre, nu este doar despre perfecțiune și vai, Doamne, iubire ca în telenovele. Nu! Aici trebuie să fiu realist. Eu, ca fecioară, am, Doamne, mintea limpede. Da? Sunt o persoană foarte, hai să zicem așa, conștientă de faptul că există și bun și rău și asta e. Nu pot să caut perfecțiunea. Partea negativă a fecioarei este că încearcă să caute o anume perfecțiune și nu există perfecțiune. În viață avem parte de toate, și de bune și de rele. Ce facem cu ele? Marele sfat este, observă că doar tu poți să ieși de acolo, că doar tu poți să fii conștient că viața e cu de toate și că poate, de ce nu, poți mai ai parte de suferință sau de trădare. Acceptă viața așa cum este. Nu renunța la viață, îmi vine să zic, pentru că aici avem această poziție, ne arată ca și cum această persoană e moartă. Da? Își dă suflare aici. Ce te poate aștepta să vezi că viața nu s-a terminat. Nu s-a terminat. Aia trebuie să ieși de acolo. Cam asta e. Da. Balanță. Hai să vedem. Ce e necesar să schimbe balanța la ea în aceste următoare 6 luni de zile?
Ce e necesar să schimbe balanța în următoarele 6 luni de zile? Dacă n-ați văzut introducerea, vă recomand să o vedeți pentru că veți înțelege mai bine de ce punem aceste întrebări, da? Ce e necesar să schimbați în aceste 6 luni? În sfârșit a ieșit, ia uite, magicianul. Foarte interesant, atenție. Magicianul este iluzie. Iluzoriu, păcăleală aici. Ce trebuie să schimbi la tine este, într-un fel sau altul, partea ta obscură este iluzia. Ori tu îi păcălești pe ceilalți, ori te lași păcălit foarte repede. Trebuie să intri în procesul de transformare, să schimbi la tine acest aspect. Nu poți să o mai ții atât. Nu poți să o mai ții așa, în a crede tot ce vine către tine sau în a-i face pe ceilalți să creadă ce vor să creadă. În a-i face pe ceilalți să vadă ceea ce tu vrei să vadă. Asta simt să transmit. Ceea ce tu crezi că ei vor să vadă la tine, atenție, da? Nu știu dacă am explicat cum trebuie. Pe o parte, pentru unii dintre voi, este acel pus botul la vrăjală care nu este ok, trebuie să-l schimbați la voi, da? Să vă faceți iluzii imediat, vai. Și pentru alții dintre voi este vorba despre a face, a renunța, da? A schimba la tine modalitatea în care îi vrăjești pe ceilalți, să vadă la tine ceea ce ei își doresc să vadă la tine. Îi vrăjești tu. Da? Pentru unii e vorba despre a nu mai pune botul la vrăjală și pentru alții este să nu îi mai vrăjească pe ceilalți. Asta este partea obscură. Ce înseamnă magician, ce înseamnă iluzie? Poate însemna manipulare, poate însemna minciună, poate însemna multă vrăjală, poate însemna superficialitate, poate însemna putere foarte mare, da? Așadar, dragii mei, voi știți, eu aici încerc doar să spun că este necesar să schimbați aceste aspecte la voi. Hai să vedem ce vă poate ajuta. Cum să faci să schimbi acest aspect la tine? Wow! 5 de monede. Pentru cei care sunteți în această energie a magicianului de vrăjitor, voi sunteți cei care aveți multă vrăjală în voi și îi păcăliți pe ceilalți. Aici este vorba despre ce te poate ajuta este dacă ai trăit un moment de genul ăsta în care te-ai simțit umilit, în care te-ai simțit ca fiind un preș, în care ai simțit pierderi, în care ai simțit că nimic nu-ți merge bine în viață, adu-ți aminte de momentele alea. Pentru că foarte mulți dintre noi, de foarte multe ori, distrugem, după cum am spus în introducere, energia scorpionică în noi înșine reprezintă acea parte autodestructivă sau destructivă față de ceilalți, îi distrugem pe ceilalți. Când noi am suferit, ne-au părăsit, ne-au umilit, ne-au hăituit, ne-au bătut, am fost o mare victimă aici. Mi s-a luat tot, domne, nu mai am nimic, n-am mai avut nimic cândva. Na. Am suferit foarte tare și m-am transformat într-un monstru, într-un propriu monstru. A ieșit din mine ce a fost mai rău și am început să las eu victime în urma mea. Aici e vorba despre dacă tu ești vrăjitorul în ziua de astăzi. E nevoie să schimbi la tine acest aspect, aducându-ți aminte cum te-ai simțit tu. Cum a fost? Fă ceva. Fă ceva. Pentru că distrugi.
alte persoane. Dacă tu ești cel care se lasă vrăjit aici, pune botul mult la vrăjală sau repede, da, ești foarte inocent într-un fel sau altul, toți au puterea să te manipuleze, toți au puterea să te ducă de nas cum vor ei, aici e vorba despre, hey, ok, cum poți să faci să schimbi acest lucru de a nu mai fi atât de inocent în fața celorlalți, aici este vorba despre cât mai vrei să fii o victimă. Aici e vorba, ți se pune așa oglinda în față și zice, ok, cât mai vrei să stai să-și bată alții joc de tine. Caută ajutorul. Cinciul de monede este o carte a căutării de ajutor. Aceste două persoane stau ca fraierele amândouă și merg așa prin zăpadă, unul îi șchiopă, ălaltul îi vai mama lui, le e foame, n-au mai mâncat de mult. Aici avem o imagine a unei clădiri, hai să o numim biserică dacă vreți, este un lăcaș, dacă vreți, unde e cald și bine, domne, aici e lumină, e căldură, e tot. Și fraierii ăștia stau așa și nu se duc să bată la ușa aia pentru că ei consideră că își merită soarta sau consideră că sunt ai nimănui, că nimeni nu o să-i ajute niciodată. Du-te și bate la o ușă, du-te caută. De ce nu? Dacă poți să-ți permiți, caută terapie ca să ieși, domne, de acolo, să vezi o dată pentru totdeauna cât mai vrei, cât timp. Toată viața asta vrei să trăiești doar aici, în această energie chinuită, în care să fii victimă la fiecare manipulator care intră în viața ta? Nu mai pot să spun altceva decât asta. Du-te și caută ajutor. Și la voi am flashback-uri și la voi am deja vu-uri, dragii mei, la fel ca și la Fecioară am văzut anumite lucruri care s-au tot repetat în ultimile talări pe care le-am făcut și la voi văd același lucru. Cât vreți să mai trăiți de chinuiți, pentru că ce spuneam în introducerea acestui video are legătură cu asta. Da. Hai să vedem. Scorpionii mei frumoși, dragii mei, la voi e tare rău de tot acum. Aveți soarele la voi în zodie. Energia este una propice de purificare. Hai să vedem ce trebuie să purificați voi, să schimbați voi la voi înșivă în aceste 6 luni. Sunteți în top. Scorpioni, ce trebuie să schimbe la ei în aceste 6 luni de zile? Așteptările. Ce așteptați, măi, oameni buni? Faptul că ai așteptări de la tine, de la viață, de la persoane, nu te ajută cu absolut nimic. Cea mai negativă parte, să zicem așa, este să cădem în asta și a atârna să se schimbe ceva în viața noastră fără ca noi să facem nimic. Aștept așa să cadă fructul ăsta din copac. Ca să cadă, să adun eu niște roade aici, nu trebuie să stau să aștept. Trebuie să investesc ca să văd rezultate. Dacă eu nu pun semințe, ce Dumnezeu vreau să culeg? Da. Cu cât stăm mai atârnați așa să se schimbe ceva în viața noastră, teoria prostului era, mi se pare că se numea, zicea Einstein, nu? Vreau să văd schimbări în viața mea, dar nu fac nimic altceva. Nu fac nimic diferit. Fac totul la fel, dar vreau să văd schimbări în viața mea. Nu se poate așa, dragii mei. Este exact invers. Sunt momente, la voi a ieșit exact însămânțarea despre care vorbeam în introducere. Dacă este un moment propice de a pune semințe de transformare în viața noastră, pune semințe în pământul ăla, nu mai sta și aștepta să se schimbe ceva în viața ta fără ca tu să faci nimic. Nu pot să zic altceva. Te trage în jos această atitudine. Pentru alții trebuie poate fi răbdarea. Ce e necesar să schimbi la tine? Să fii mai răbdător, să fii mai analitic. Nu analitic de minte, că de minte putem să fim toți, să stăm să calculăm și să zicem asta e bună, asta nu e bună. Aici avem o analiză a hai să o numim tot analiza roadelor noastre. Dacă eu în momentul de față
îmi e bine sau nu mi-e bine în viața mea, am niște rezultate în viața mea, stau prost aici cu răbdarea și, Domne, nu mai pot, uite, eu am tot făcut, dar nimic și nimic nu se schimbă, da? Analizează. Cum ai îngrijit planta aia? Analizează bine, gândește-te foarte bine că dacă tu ai plantat ceva acum, știu și 6 luni să zicem, sau la ultima lună nouă în Scorpion, de exemplu, da? Că am avut activitate multă pe axa asta, Scorpion, Taur și așa mai departe, da? Dacă tu ai tot plantat de 3 ani de zile, dar n-ai udat planta aia, Domne, n-ai avut răbdare să germineze sămânța aia, te-ai săturat să aștepți la un moment dat. Analizează dacă nu cumva ori n-ai udat acea plantă, ori ai renunțat prea repede la ea, ca să poți să vezi rezultatele. E momentul să schimbi atitudinea. A-ți observa, în primul rând, a te observa pe tine, să vezi investițiile pe care le faci, răbdarea pe care o investești, timpul pe care îl investești, pentru că aici e vorba despre investiții de tot felul, nu e vorba doar despre mă duc sap grădina, am pus sămânța și așa, nu. Aici investim orice. Investim bani, investim timp, investim emoții, investim ce mai pot să mai zic, nici nu știu. Da. Investim. Avem o problemă de investiție sau nu? Mai faci investiții în tine? Pentru că de-aia vorbim aici despre o analiză profundă pe care trebuie să o faci. Ce trebuie să schimbi la tine? Unii dintre voi, după cum am zis, poate fi că aveți așteptări mari, dar fără ca voi să vă mișcați din loc. Așteptări mari de la viață, mă refer. Alții dintre voi aveți așteptări mari de la alții. Alții dintre voi sunteți foarte nerăbdători, vreți să se întâmple lucrurile acum. Alții dintre voi pur și simplu rămâneți în stagnare fără să vă dați seama că aici e ca și cum tic-tac, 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 timpul trece. Ce faci cu tine? Ce faci cu timpul tău? Ce faci cu viața ta? Tic-tac. Ai de gând să schimbi ceva sau nu? Fără să ai așteptări să se schimbe ceva. Tu ai de gând să schimbi ceva? Îmi lasă impresia aici, pentru că aici vorbim de partea obscură, bineînțeles, la fiecare dintre noi. Am impresia aici că e ca și cum tu vrei doar să culegi roade, dar nu vrei să investești. Și asta este probabil cea mai obscură parte pe care o putem avea și să nu ne dăm seama de ea. Nu? Toți vrem să avem câștiguri aici, roade. Dar ca să avem roade trebuie să plantăm, după cum am zis. Cam asta este ceea ce simt aici, dragii mei scorpioni. Da. Hai să vedem. Ce te poate ajuta să faci această schimbare? Cum să faci această schimbare? A investi, poftim. A investi, a începe să faci primii pași. Aici e vorba despre pași palpabili. Da? Dacă eu vreau să am așteptări,
Întâi trebuie să eu să fiu cel care oferă ceva. Cât de mic, mă pun și ofer. Dacă eu vreau ca în viața asta să coleg rezultate, trebuie să fac mici investiții. Investiții în ceea ce mă privește, investiții în a mă deschide, a fi mai... Îmi vine să spun ofertant, nu generos, pentru că aici nu vorbim de generozitate, sunt generos, dau în stânga și în dreapta, nu vreau să ne înțelegem greșit. Partea ta obscură este că ai așteptări, vrei rezultate și așa mai departe, fără să faci investiții și aici e vorba despre asta. Ce te poate ajuta să faci această schimbare, să pui mâna, să începi să faci? Ce-o fi? Acolo unde tu ai acele așteptări, acolo unde tu vrei niște rezultate în viața ta. Fă ceva, perseverează. Cu adevărat, fă pași mărunți, nu are importanță, dar fă. Nu mai sta pe loc. Ai mult pământ aici. Nu este în energia voastră să stați pe loc. Nu sunteți pământ, voi sunteți emoție, voi sunteți apă. Nu sunteți pământ. Nu pot să zic altceva. Da. Bun. Săgetători. Hai să vedem ce e necesar să schimbe săgetătorul în următoarele 6 luni de zile. Ce e necesar sau ce ar fi bine să schimbe săgetătorii în aceste 6 luni. As de cupe. Partea obscură a asului de cupe este prea multă visare, prea multă idealizare. Este îndrăgostitul de iubire aici. Sau îndrăgostitul de dragoste. Eternul frumosului, eternul satisfacției emoționale. Fiind o parte obscură, aici vorbim despre lucruri la care tu trebuie să renunți, da? La ceea ce trebuie să schimbi în tine, este că nicio viață nu este perfectă, nu există doar binele în această viață, indiferent cât ți-ar plăcea să creezi în așa ceva. Nu există iubirea perfectă, relația perfectă, totul aici este o mare exagerare față de ce înseamnă iubirea. Este o idealizare, vine să spun, a unui concept despre armonie, iubire, frumos și așa mai departe, îmbinat, tot, dar într-un mod negativ, ca și cum în mintea mea, în telenovela mea, eu așa știu și simt că trebuie să fie o relație, o persoană, viața în general așa. Excesul de frumos sau fixismul pe frumos, pe perfect, excesul de idealizare este ceea ce trebuie să schimbi la tine. Da? Să nu uităm, săgetătorii sunt guvernați de Jupiter, care este cea mai mare planetă din acest sistem solar și este cel mai excesiv. Energia cea mai excesivă este pe mult, pe exagerare. Da? Și aici dă pe din afară cupa asta. E prea mult, ceva e prea mult în legătură cu perfecțiunea, cu frumusețea, cu idealizarea asta de visarea cu ochii deschiși poate fi pentru alții dintre voi. Puteți să spuneți ce vreți voi în comentarii. Nu e pentru toată lumea aici, vorbim despre cei care într-adevăr au această parte obscură în ei, că poate sunt alții care au alte, dar deci eu aici nu pot să mă conectez la 1500 de persoane, da? Cam asta este ceea ce
simt să transmit. Hai să vedem. Cum să faci acest lucru? Aici, pentru alții dintre voi, atenție, poate fi partea obscură, poate fi în legătură cu a mai oferi iubire. E ca și cum, cine-i eu? Nu mai îmi trebuie în viața mea așa ceva. Nu mai cred în iubire, nu mai... Da? Deci aici depinde. Puteți fi alții în extrema cealaltă, în care să refuzați în totalitate să mai aveți relații. Cum să faci această schimbare? Ce te poate ajuta să faci această schimbare? Șapte de bâte, fixismul ăsta, dragii mei. Da, săgetătorul nu este un semn fix, este un semn de foc, mutabil, dacă stăm să ne gândim mai bine. Fixismul săgetătorului este credința lui înrădăcinată. Domne, când mie mi-a intrat în cap aici că pentru mine iubirea înseamnă asta, pentru mine o relație perfectă înseamnă asta, pentru mine prietenia înseamnă asta. Eu am fixul meu așa. Cine mă iubește trebuie să demonstreze că mă iubește așa. Sau, nu știu, eu visez la iubirea din povești. Să fie perfectă, fără nicio pată aici. Și ce fac? Mă rădăcinez acolo, da? Când e adevărul meu, când e ceea ce eu consider că așa trebuie să fie, da? Ce fac? Mă împiedic, Domne, în viața asta. Mă împiedic, văd că peste tot, unde eu caut iubire, tot timpul e un dezastru. Nimeni nu-i perfect așa cum eu l-am în mintea mea. Aici e vorba despre autodistrugere, vine să spun de ce, pentru că îți frânezi dreptul sau îți împiedici, te împiedici singur în a nu trăi cu adevărat nimic din punct de vedere emoțional. Pentru că nimic nu te va satisface vreodată. Nici o persoană nu te va satisface din punct de vedere emoțional. Dacă aici vorbim despre a idealiza. Ce te poate ajuta să-ți depășești aceste limitări fantastice, științifico-fantastice din mintea ta, de cum trebuie să fie o relație sau viața, cum trebuie să fie viața. Șaptele de bâte este cartea celui care tot timpul e pe poziție de apărare. Nu e conștient că practic nimeni nu-l atacă aici. Nu avem niciun personaj aici. E doar ăsta așa cu bâta în mână, în defensivă. Dacă cineva îi zice ceva despre ce gândește la aici, el deja se pune ca un arici, da? Se zbârlește așa ca o mâță și începe să se apere. Spunând, având argumente cu el, da? Tot timpul ai argumente. Le dai celorlalți argumente, crezi că ceilalți te atacă. Dacă cineva zice, băi, nu-i mă așa, stai puțin, da, pune mâna, intri și tu într-o relație, vezi ce ți oferă relația aia, încearcă să faci să fie bine în relația aia și tu, gata, te zbârlești ca o pisică. Aici e vorba despre asta, da? Aici e vorba despre ce te poate ajuta. Depășește-ți odată acele E ca și cum acceptă și părerile altora și fă ceva ca să muncești cu autodefensa asta care ți iese din start, da? Nu trebuie să te aperi de iubire, trebuie doar să o trăiești, cam asta e ceea ce eu simt. Nu trebuie să te aperi de viață, trebuie doar să-ți dai voie, da? Să-ți dai voie să te convingi odată pentru totdeauna că nu există bariere decât cele pe care ni le impunem noi înșine. Asta este ceea ce vreau să spun aici.
Da. Capricorn. Ce trebuie să schimbe Capricornul la el în următoarele 6 luni de zile? Ce trebuie să schimbe Capricornul în următoarele 6 luni de zile? Hai să amestecăm bine, că nu vrem să amestecăm aici energiile. Ce trebuie să schimbe Capricornul în următoarele 6 luni de zile? Sau în aceste 6 luni? Ok. As de spade. Din nou aici o gândire fixistă. Dragii mei, și la voi partea obscură observ că este tot adevărul. Adevărul meu, domne, realitatea mea, la fel ca la lei, nu știu dacă aveți de-a face vreunii dintre voi cu... aveți o amestecătură de energie leu Capricorn în voi, pe harta voastră natală mă refer. Adevărul meu, realitatea mea, crucea mea, destinul meu, spuneți cum vreți voi, fixismul vostru este din punct de vedere al ideilor fixe. E necesar să schimbi asta la tine? Da. Asul de spade are două tăișuri, mă rog, spada are două tăișuri. Cui crezi că-i faci rău cu această obscuritate din tine? Ție sau celorlalți? Poate ambilor. Poate și ție și celor din jurul tău. Mare grijă la limba ascuțită, îmi vine să zic. Unii dintre voi sunteți foarte tăioși, reci. O altă parte obscură pe care o aveți. Ce nevoie ai să fii tăios? Ce nevoie ai să fii rece? Când e vorba să te protejezi, asta e altceva. Dar în general, pentru că aici vorbim despre ce zace în tine și inconștient iese la suprafață, fiind destructiv pentru tine. Mă înțelegi, da? Cu ce te ajută să fii așa țepos? Cu ce te ajută să fii rece? Cu ce te ajută să fii atât de sincer încât să dai în moarele capului cuiva? Nu te ajută. E momentul să schimbi la tine. E momentul să te încălzești. Aici e multă răceală. Da. Hai să vedem. Cum să faci acest lucru? Ce te poate ajuta să intri în procesul ăsta de schimbare în aceste 6 luni de zile, da? Ce te poate ajuta? Cum să schimbi acest aspect la tine? Ia uite ce repede a sărit. 9 de monede. Când ne cunoaștem pe noi înșine, când avem o autostimă foarte sănătoasă, când știm ce merităm în viața asta, știm cine suntem, aici avem figura nobilului. E ca și cum această persoană are toți boi în căruță, Doamne. El știe, da, ea știe, își cunoaște valoarea, știe foarte bine că nu are de ce să stea să arate așa de gheață. Știe că nu are nevoie să dea în moarele capului nimănui. Știe că trebuie să respecte. Da, aici e vorba despre imaginea mea. Când eu mă cunosc pe mine și știu foarte bine cine sunt. Deci prin cap nu-mi trece aici să dau în moarele capului cuiva. Deci măcar prin cap nu-mi trece ca eu să fiu o persoană rece. Nu-mi trece prin cap să fiu decât o persoană luminoasă, nu blândă, că aici nu vorbim de blândețe, vorbim despre o persoană fericită. Fericită cu ea însăși, care nu are niciun fel de așteptare de la nimeni, niciodată. Da? Atâta timp cât tu te observi pe tine, că ai această atitudine, care este obscură, da? Ai această atitudine. Ca să poți să schimbi această atitudine, e nevoie să lucrezi la respectul de sine, la imaginea ta. Fă ce e necesar pentru tine ca tu, în momentul în care te simți în oglindă, să zici, Doamne, ce tare ești, ce frumos ești. Nu ca să-ți umfli ego-ul, că nu e necesar. Ca să zici, Doamne, în sfârșit m-am eliberat, Doamne, n-am nevoie de nimeni și de nimic. Aici avem burlacul fericit, burlăcița fericită, spuneți cum vreți voi, da?
care e mândră de cine este. Această persoană e mândră. Lucrează la tine ca persoană, ca să fii pe picioarele tale, să nu mai fi nevoit aici să stai cu garda sus, cu spada în mână, să te încălzești, să nu mai trăiești rece sau să pari a fi rece. Să nu mai vezi realitatea ta sau destinul tău sau ce-o fi așa, dar într-un fel ăsta e adevărul, pentru că spada înseamnă adevăr. Ăsta e adevărul meu, Doamne. Nu, schimbă-ți mentalitatea, schimbă-ți percepția, începe să te pui în valoare, pune una aici și lucrează cu tine, investește în tine. Fii mândru de tine doar pentru că te-ai născut, Doamne, ești un om, ai dreptul să fii mândru de tine. Fă ceva. Nu pot să zic altceva, dragii mei. Ați recâștiga poziția în această societate, ați recâștiga respectul de sine, ați recâștiga acea mândrie în care să zic, Doamne, mi-a fost greu, al dracului de greu, dar m-a ridicat, Doamne, în picioare și să mândru de mine că am putut. Și nu mai vreau să fiu așa tăios, nu mai vreau să fiu un arici, nu mai vreau să fac rău nimănui. Că nu vorbim că vrei să faci rău, pentru că toate aceste energii obscure în fiecare dintre noi sunt inconștiente. Este prima reacție pe care o avem. Și prima reacție pe care o ai este probabil să ai limba ascutită. Când cineva îți zice ceva, mai ales la imaginea ta, aici deja vorbim de mai multe lucruri. Dacă cineva îi spune Capricornului că îi stă rău bluza sau îi stă rău culoarea, wow, atenție, depărtați-vă. Da? Pentru că este instinctivă această energie obscură în noi. Iese fără ca noi să putem controla. Dar aici este a fi împăcat cu tine, cunoscându-te cu adevărat cine ești, cu bune și cu rele, ca să pui în lumină această obscuritate, ca să poți să începi să trăiești satisfăcut aici, da? Cu viața pe care o ai. Ok. Vărsătorii mei frumoși. Hai să vedem, dragii mei, ce e necesar să schimbați la voi în aceste 6 luni de zile, ce ar fi bine să schimbați de fapt, ce ar fi bine să schimbe vărsătorul la el în aceste 6 luni. Să amestecăm bine ca să nu avem probleme. Ce e necesar să schimbe vărsătorul în aceste 6 luni? Doi de spade. Partea obscură, să zicem așa, de care nu ești conștient este că ești o persoană delăsătoare, vine să spun, care amâni. Amâni, Doamne, să iei o decizie, amâni să te miști din loc, amâni, te faci că nu vezi anumite lucruri. Prefer să treci cu vederea, prefer să te complaci într-un fel sau altul la anumite situații în viața ta. Negarea este o altă parte obscură. Aici e această încrucișare a brațelor, faptul că are ochii legați această persoană, spadele care sunt îndreptate așa puțin înclinate înseamnă defensiv. Aici ca și cum nu accept, Doamne, să-mi spună cineva ceva ce eu nu văd, ce eu nu sunt conștient. Adică dacă cineva spune ceva la adresa ta, tu direct zici, wow, nu e adevărat, nu există așa ceva. Da? Asta este ceea ce vedem la vărsători. Hai să vedem cum poți să schimbi acest lucru la tine, ce te poate ajuta. 9 de cupe, cum stai cu autostima, dragă vărsător? Cum stai cu iubirea de sine?
Pentru că aici tu poți să trăiești în continuare în această obscuritate. Poți să stai în continuare să te complaci în situații. Poți să stai în continuare să negi acest lucru. Dar aici, această energie a lunii noi în Scorpion ne invită să ieșim de acolo, ne invită să începem un proces de transformare, să schimbăm acest lucru la noi, să-l facem vizibil, să conștientizăm că există, ca să putem să schimbăm acest lucru la noi, această rigiditate, da? Și negație și amânare și de lăsare, aici e nevoie să facem o muncă personală cu noi înșine. Este momentul să te concentrezi pe a vedea că dacă acest comportament de delăsare, neacceptare, acest comportament de complacere, nu știu dacă e corect, în fine, nu o să mă corectați voi, că vă place să mă corectați. Vărsători sunteți cei care corectați mai mult decât corectează fecioarele. Sunt conștient, pe o parte, că sunt de lăsător și știu că nu-mi face bine. Pentru că, într-un fel sau altul, mă simt prizonier în viața mea. Ca să scap de acest aspect sau să schimb acest aspect la mine, eu am nevoie să mă duc. Mă duc să fac terapie, mă duc sau investesc în mine, domne, că nu e neapărat nevoie să mă duc să fac terapie. Există informații aici pe YouTube-ul ăsta, pe toate planurile și de psihologie și de dezvoltare personală și de tot felul de informații, că călău de ne-am săturat de ele. Da? Ceva care să mă ajute, domne, ca eu să fiu stăpân pe emoțiile mele, ca eu să fiu stăpân pe mine, pe viața mea, da? Aici avem o persoană care, domne, adică eu am, persoana asta are toți porcii în curte, cum se zice, da? Nu îi lipsește absolut nimic, nu are nevoie de nimeni ca să trăiască într-un mod satisfăcut. Nu are nevoie de nimeni să-i spună, vai ce frumos ești, vai ce bine miroși astăzi, vai ce tare ești. Nu, aici nu are nevoie de nimeni. Se alimentează singur. Are credința, are autostima foarte bună, știe cine este, știe ce merită, știe ce nevoie are, știe ce dorințe are, știe cum să și le satisfacă. Deci aici vorba despre conștiința de sine, da? Că dacă eu nu sunt bine cu mine, cum Dumnezeu vreau să fiu bine în viața mea? Cum să am eu parte de lucruri bune? Pentru că n-am cum să văd ceva bun în viața mea. Am banda pe ochi aici. Aici e vorba, ocupă-te de tine, personal, ca să poți să ajungi, să ieși din a fi nepăsător, delăsător, negaționist, da? Pentru că aici e un fel de fixism mental în care zici, nu e adevărat, nu pot, nu. Aici e mult nu. Așadar, dragii mei vărsători, ocupați-vă de voi să vă puneți pe picioare din punct de vedere al iubirii de sine. Nu pot să zic altceva. Da. Peștii mei frumoși. Am ajuns și la voi. Hai să vedem ce este necesar să schimbe la ei în următoarele 6 luni de zile. Peștii. Ce e necesar sau ce ar fi bine, da, să schimbe peștii la ei în aceste 6 luni de zile. Au existat multe zodii la care n-au vrut să iasă cărțile repede. Și cazul vostru, din câte văd. Da, aici stăm până vrea să sară cartea. Pregătiți-vă. Oh. Au sărit 2 cărți. Îndrăgostiții și 4 de cupe.
Partea ta obscură este a trăi în relații nesatisfăcut. Nu pot să zic altceva. A rămâne în relații nu are importanță, că vorbim de relații de prietenie, de asociere, de familie, de cuplu, nu are importanță, cu copii. Într-un mod apatic, flioșcăit, așa stai acolo și rămâi fuzionat și legat de persoana aia din viața ta, așa flioșcăit, trece viața pe lângă tine și tu zici, Doamne, cât o mai trăi, câți ani ai mai avea de trăit, ești așa, ia uite. Ești așa și stai și îți analizezi viața și zici, mare cruce am de nu sunt fericit niciodată. Partea ta obscură este că te complace, îmi vine să spun, în a alege să trăiești nesatisfăcut. Îmi pare rău să spun asta, dragii mei pești. Cum poți să schimbi la tine aspectul ăsta? Hai să vedem. Foarte tare. Pentru alții dintre voi, atenție, partea voastră obscură este capriciu. Habar n-aveți, să zicem, îmi cer scuze, sună urât, da, știu. Nu că habar n-aveți neapărat. E ca și cum, domne, eu tot încerc aici, tot am relații așa, poate sporadice. Niciuna, domne, nu-mi place. Băi, niciuna nu-mi intră la inimă. Uite așa din floare în floare, toată ziua, bună ziua, câte o floare. Partea ta obscură este, de ce nu, capriciu. Nu-ți place nimic la nimeni. Pentru că, într-un fel sau altul, poate, pentru unii dintre voi, v-ați convins că las noi mai bine să fiu curvar sau, mă rog, mă înțelegeți, da? Flușturatic, să zicem, să merg din floare în floare decât să stau așa, să fac ceva de la inimă la inimă. Nu. Las așa mai bine. Poate fi. Hai să vedem. Ce vă poate ajuta să schimbați acest aspect la voi? Cum să schimbați acest lucru? Mentalitatea. Dacă tu ești cel care te complace așa și stai și trece timpul pe lângă tine, anii pe lângă voi, treci așa în apatie, nefericit în relație, ca să schimbați acest lucru, schimbați-vă mentalitatea. Tu nu vezi alte soluții, da? Tu e ca și cum, domne, mai bine cu rău decât fără rău. Nu e asta. Aici vorba despre, ok, și tu cine ești în povestea ta de viață? Tu pe bune chiar crezi că ai venit pe planeta asta și ai intrat în relația asta nesatisfăcută pentru că te-a obligat cineva să intri în ea și te obligă în continuare cineva să stai la pușcăria asta? Te obligă cineva? Schimbă-ți mentalitatea, că întotdeauna există alte variante. Ieși din zona ta de confort, într-un fel sau altul. Optul de spade este complacere. Mă complac așa, domne, mai bine cu rău decât fără rău. Stau cu unul care îmi rupe oasele sau cu una care mă înșală sau ce știu eu, habar n-am, îmi face tot felul de bălării. Dar stau acolo, domne, că alta nu mai găsesc mai bună sau altul nu mai găsesc mai bun. Da, schimbă-ți mentalitatea. E alegerea ta. Dacă vrei să rămâi așa nesatisfăcut toată viața ta, e treaba ta. Ai șanse acum, în acest moment, cu luna nouă din Scorpion, să schimbi acest aspect, să-ți schimbi viața. Aici vorbim despre a vrea să trăiești în continuare așa sau a căuta calea către schimbare. În mâna ta stă, nimeni nu poate să schimbe viața nimănui. Dacă aici vorbim despre acea
moftureală, nu-ți place nimeni, îți place să fie așa, domne, din floare în floare, azi cu una, mâine cu alta, azi cu unul, mâine cu altul, într-un fel sau altul, ce te poate ajuta să ieși, să schimbi acest aspect la tine, este să-ți dai voie să... Ui, am o musculiță pe aici. Da, n-am prins-o, că e prea mică. Să-ți dai voie într-un fel sau altul să-ți depășești fricile, pentru că aici e frica de a te lega emoțional, da? De aia în tine există superficialitate și acea, cum am zis mai devreme, energia de capriciu, da? Într-un fel sau altul, trăiești propria ta poveste de viață, crezând cu tărie că e mult mai bine să fie așa din floare în floare decât să te legi la cap cu cineva, pentru că frica de a te deschide și a te lipi de cineva este foarte mare. Crezi că te îngrădește. Faptul că dacă ți-ai dat voie să te îndrăgostești sau cu adevărat să te implici emoțional într-o relație, pentru tine înseamnă sfârșitul vieții, pentru tine înseamnă încarcerare, limitare, înseamnă mi-am blocat viața într-un fel sau altul. Nu, aici vorba despre ok. Când tu nu vei mai considera că îndrăgostitul sau iubirea înseamnă pușcărie, înseamnă privare de libertate, atunci vei putea trăi cu adevărat iubirea. Până atunci, nu. Vrei să schimbi acest aspect la tine sau nu? Tu știi. Ai oportunitatea să o faci. Nu mai am altceva pentru voi. Vă doresc o lună nouă ca la carte, să punem cârca la treabă toți și ne vedem, dragii mei, în următoarea etalare. Vă pup! Ceau!